Vă salut, dragi prieteni! Ați avut vreodată probleme cu iarba, cu bălăriile, cu diferite plante vegetale care v-au crescut prin anumite zone ale curții, acolo unde nu ați vrut voi? Sunt 100% sigur că cel puțin o parte dintre voi ați avut aceste probleme, iar cei care nu ați avut, cu siguranță veți avea. Și fie că vorbim despre pavajul din curte, sau fie că vorbim despre grădină, sau o zonă în care avem o fundație. Întotdeauna au fost momente în care iarba și bălăriile și-au făcut loc printre pavaje, printre pietre, prin beton, prin fundație, peste tot și au răsărit. Iar acest lucru cu siguranță vă deranjează, pentru că și pe mine mă deranjează, dar stați liniștiți. Avem o soluție și anume erbicidul. Fie el total sau fie el specializat pe anumite specii de plante, acesta își face o treabă extraordinară. Știți care este problema cea mai mare? Erbicidul este una dintre cele mai toxice substanțe pe care le putem folosi vreodată în curțile și în grădinile noastre. Nu numai că acționează în acel moment, dar ele rămân în sol. Otrăvesc pământul, otrăvesc mediul, dar ne otrăvesc mai ales pe noi. Gândiți-vă că un studiu recent pe 60 până la 60.000 de fermieri, oameni care au folosit erbicidul, fie el total, fie el specializat pe anumite plante, demonstrează clar că erbicidul provoacă multe boli necruțătoare, multe boli periculoase, printre care cea mai importantă între ele și cea mai frecvent întâlnită, ferească Dumnezeu, cancer. Ba chiar un cetățean după continentul american, în urma unei sentințe judecătorești, a fost despăgubit cu o sumă de peste 80 de milioane de dolari pentru că el s-a îmbolnăvit de cancer în urma folosirii, a ce credeți dumneavoastră, a erbicidelor. Da? Și chiar dacă aceste buruieni prin grădinile noastre ne deranjează, vă rog din suflet să încercați pe cât posibil să nu folosiți această substanță toxică, pentru că vă otrăvește pământul, vă otrăvește aerul, vă otrăvește mediul, vă poate face rău dumneavoastră, copiilor dumneavoastră, oamenilor din jur, animalelor de companie și tuturor. Și o să spuneți, bun, dar ce putem folosi? Ei bine, astăzi o să vă prezint o soluție bio, un erbicid bio, aș putea spune. O să facem o combinație între două substanțe care au niște proprietăți extraordinare, prin care dumneavoastră puteți să eliminați aceste bălării din pavaje, din fundații, din zone ale grădinii unde pe dumneavoastră vă interesează să nu le mai aveți. Și cel mai important, este 100% bio, adică este prietenos cu mediul și nu face rău nimănui, nici dumneavoastră, nici copiilor dumneavoastră, nici animalelor. Poți să-l ții în casă, poți să-l ții unde vrei. Vreți să vedeți despre ce este vorba? Haideți să vă arăt soluția în sine, după care vă spun cum să-l aplicați, dar mai ales cum acționează, pentru a înțelege foarte bine despre ce este vorba și care este diferența între un erbicid chimic și un erbicid pe care îl puteți prepara acasă, dar totodată și care este randamentul. Haideți să începem. Și tot ceea ce aveți dumneavoastră nevoie pentru a prepara această soluție foarte eficientă, prietenoasă cu mediul și cu organismul dumneavoastră și al animalelor vii, aveți nevoie de 3 ingrediente pe care le găsiți oricând în casa dumneavoastră. Și haideți să vi le prezint care sunt acestea. În primul rând avem nevoie de oțet. Oțet alb. Orice firmă, orice marcă. Nu contează, dar oțet alb, nu oțet roșu. Cel de-al doilea ingredient minune pe care îl avem nevoie este detergent de vase. 50 de mililitri, da? Așa cum vedeți aici, este măsurat deja pentru a nu mai lungi foarte mult videoclipul. Mare atenție pe această cale, vă atrag atenția că sunt foarte multe rețete în mediul online de soluții bio care necesită folosirea acestui detergent de vase de la orice firmă, de la orice marcă, pentru a face un tratament prietenos plantelor dumneavoastră. Mare atenție, nu faceți chestia asta, pentru că o să vedeți în materialul de azi că detergentul de vase nu este sub nicio formă prietenos cu plantele dumneavoastră pe care vreți să le păstrați și să aveți grijă de ele. Deci mare atenție, nu folosiți detergent de vase în grădină pentru stropiri benefice sau pentru soluții benefice plantele dumneavoastră. Iar cel de-al treilea ingredient, este nevoie de un solvent universal, da? Cel mai întâlnit după acest pământ, care este apa, da? Apă de la robinet, apă de ploaie, apă de care vreți dumneavoastră, este ok. Aceste 3 ingrediente combinate în anumită proporție pe care o să vedeți imediat, o să dea naștere acelei soluții extraordinar de eficiente. Nu o să vă vină să credeți cât de eficientă este, dar cel mai important
puteți sta liniștiți că nu vă va face rău nici dumneavoastră, nici animalele de copilărie, nici copiilor, este prietenos cu mediul. După aceea vă trebuie un pulverizator, fie o pompă mai mare, fie una mai mică. Eu azi o să vă dau o rețetă pe 2 litri, da? Nu mai mult. Iar dumneavoastră faceți paritatea, vedeți ce cantitate vă faceți dumneavoastră. Dar pot să vă spun că este foarte eficientă și nu o să aveți nevoie de cantități foarte mari, da? Acest pulverizator pe care l-am eu aici are 2 litri, iar eu o să amestec aceste substanțe în el. Puteți să le amestecați și într-un bidon de 5 litri dacă vreți și să puneți într-un pulverizator mai mic. Dumneavoastră alegeți acest lucru. Primul lucru pe care îl faceți și pe care îl folosiți, așa cum am spus, 1 litru de oțet alb, obligatoriu. O să vedeți, o să facem teste imediat și o să vă arăt, o să vedeți în decursul materialului. O să facem probă și pe ploaie, o să facem probă și pe uscat și o să vedeți care sunt rezultatele. Da? Deci 1 litru de oțet, 50 de mililitri detergent de vase, și 1 litru de apă. Dacă vreți ceva mai puternic, folosiți doar o jumătate de litru de apă, nu este nicio problemă. Este mult mai puternică, mult mai agresivă această substanță. Eu folosesc 1 litru de apă pentru că nu mă deranjează. Plantele pe care vreau să le stropesc sunt foarte mici, foarte figurave și nu am nevoie de o substanță foarte puternică. Dar dacă vreți să fie ceva mai concentrat, folosiți doar o jumătate de litru de apă la această concentrație. Toate aceste 3 substanțe, ce le puneți în orice recipient vreți dumneavoastră, le amestecați. Puțin. Nu este nevoie de un timp îndelungat în care să amestecați, să le țineți așa. Imediat după ce le agitați puțin, ele pot fi folosite. Da? Strângem acest pulverizator și agităm. O dată, de 2 ori, de 5 ori. Ele fiind lichide, se vor amesteca fără probleme într-un timp foarte scurt. După care aplicați în grădină. Acolo unde vreți dumneavoastră, pe orice plantă vreți dumneavoastră să o distrugeți. Iar la final o să vă dau și contraindicații. După ce ați pregătit această substanță, nu vă rămâne decât să pulverizați acolo unde vreți ca iarba sau orice plantă verde să dispară. Așa cum v-am spus, fie că vorbiți despre fisuri ale pavajelor, ale fundațiilor sau unde vreți dumneavoastră sau pur și simplu în zonă deschisă, dumneavoastră pulverizați această substanță pe zona pe care vreți să o afectați. Da? Eu o să dau foarte puțin aici pentru că nu mă interesează să distrug această zonă. După cum vedeți sau după cum auziți, afară plouă în acest moment și o să mai fac un test, o să mai aștept o zi, 2, o să mai fac un test și când nu va ploua. Să vedem cum acționează în 2 condiții de mediu. Da? Deci eu am dat pur și simplu cu această substanță pe porțiunea aceasta de iarbă aici și pentru a vedea mai bine o să pun, nu știu, punem o bucată de pământ pe ea să vedem despre ce este vorba. Iar aici vom face un test și când nu plouă. Ia să vedem. Luăm așa un perimetru și stropim foarte bine. Da? Și o altă zonă unde vom face acest test va fi în jurul acestui pavaj. Să vedem ce se întâmplă și aici. Și tot ceea ce trebuie să aplicați această substanță în zonele unde vă interesează să scăpați de aceste bălării nedorite. Da, la fel cum fac și eu aici. Iar rezultatul, după nicio zi, acesta este. Observați? Ia uitați ce s-a întâmplat.
Deci planta, iarba în sine, a început să se usuce fără nicio problemă. Iar acum să mergem să vedem ce s-a întâmplat și unde am făcut celălalt test. Și uitați, vedeți? După nicio zi, plantele deja au început să se usuce și să deterioreze. Vedeți, da? Și nu în ultimul rând, să vedem și celălalt test. Observați aceeași situație, da? Ei, dragilor, ați văzut, efectul este unul uimitor din punctul meu de vedere și această substanță acționează imediat după aplicare. În cazul fundațiilor, pavajelor, betoanelor, rezultatul este unul extraordinar, excepțional din prima. În cazul în care vreți să distrugeți partea vegetală pe o porțiune de pământ, acolo efectul este puțin mai îndelungat, cu câteva zile, uneori mai necesită să mai aplicăm această substanță mai mult. Dar cum anume funcționează ea? Pentru că același lucru care l-ați văzut acolo face și erbicidul acela atât de toxic care provoacă acele boli și de care ar trebui să ne ferim pe cât posibil. Este foarte simplu. Poate că unii știți din materialele mele sau poate că unii nu știți. Orice plantă vie, pentru a supraviețui și pentru a se hrăni, are nevoie de niște condiții de mediu. De climă, de umiditate, de temperatură, de expoziție, de altitudine, de microclimat și așa mai departe. Dar cel mai important aspect este reprezentat de sol. Pentru că solul, odată, are rol de susținător al plantei, indiferent că vorbim de plante, vorbim de pom, de arbuș și așa mai departe, dar totodată în sol planta găsește substanțele nutritive cu care se hrănește și mai departe își face procesele fiziologice, da? Dacă putem să le numim așa. Ei bine, secretul unde este? Orice plantă care stă în sol, ca ea se poată hrăni din acest sol, solul trebuie să întrunească niște condiții. În primul rând, el să fie bogat în substanțe minerale, mai puțin sau mai mult, că dacă nu venim cu amendamente sau îngrășăminte. Dar foarte important este ca pH-ul solului să fie undeva aparte de în zona neutră. Adică pe o scară de la 1 la 12, să spunem, trebuie să fie în jur de ora de scara 7. Ce scade sub 7 este acid, ce trece de 7 de sus este alcalin. Acum unele plante s-au adaptat și la un sol acid și la un sol neutru sau alcalin sau puternic alcalin. În schimb, unele plante sau o parte din ele sau mult mai multe plante pot trăi într-un mediu ușor alcalin sau alcalin, dar foarte puțin dintre ele și în special cam toate plantele pe care le vedem noi de zi cu zi nu pot trăi la un pH acid. Mai ales dacă vorbim despre un pH de 2-3 pe această scală. Acolo nu prea trăiește nimica. Puțin mușchiu, foarte puține plante trăiesc. Hey, oțetul este un produs acid acetic. pH-ul lui este undeva în jur de 1-2 pe scara aceea. Și ce face el? În momentul în care noi acționăm asupra plantei, la rădăcina plantei și pe planta aceasta că se scurge substanța, intră în sol, în zona unde este planta și modifică instant pH-ul solului. Îl face acid. 2, 3, 4, deja nu cred că putem discuta. În acel moment în care solul devine acid, rădăcina plantei pur și simplu se arde. Ea nu mai se poate hrăni și nu știu cum să vă spun, nu pot să spun că se otrăvește, dar toate procesele ei care țin de înrădăcinare și de hrănire se opresc. Asta face oțetul. Iar detergentul de vase, vă spuneam mai devreme să nu folosiți în grădină, ce face? Blochează schimbul de substanțe, respirația plantei cu mediul înconjurător. Deci el acționează asupra părții verzi, părții vegetative a plantei și blochează toți acești pori prin care plantele fac schimbul cu mediul. Și noi astfel acționăm din două părți, sau această substanță acționează din două părți. Una, oprim hrănirea plantei, da? Deci ea nu se mai poate hrăni sub nicio formă, nici cu apă, nici cu substanțe, cu nimic. Și cea de-a doua îi blocăm schimbul de substanțe cu mediul. Deci pur și simplu, noi, într-un minut, blocăm planta respectivă de mediul înconjurător. Este ca și cum ai lua planta din pământ și ai pune, nu știu, în ceva vid.
sau în aer, pur și simplu. Și va începe? Va începe să se ofidească, va începe să se distrugă. Și de aceea aceste substanțe amestecate la un loc sunt atât de eficiente. Acum să vă spun și dezavantajele. Dar cred că sunt unele mult mai bune față de cele care le au erbicidele toxice. Dacă un erbicid toxic otrăvește pământul, rămâne în pământul dumneavoastră, nu dispare de acolo. O poate otrăvi pe dumneavoastră, pe copiii dumneavoastră, animalele de companie și distruge pur și simplu mediul, pe termen lung, așa, această substanță este prietenoasă cu mediul și, așa cum v-am spus, nu influențează cu nimic negativ pe dumneavoastră, mediul înconjurător și așa mai departe. Dezavantajul la erbicidul toxic, la substanțele chimice, este că vă îmbolnăvesc, așa cum am spus mai devreme și cum am relatat mai devreme. În schimb, dezavantajul acestei substanțe este că atacă toate plantele. Adică, dacă dumneavoastră aveți o cultură de roșii și vreți să dați în jurul roșiilor să omoriți burielele, nu puteți să faceți asta, pentru că va ataca tot. Și tocmai de aceea, această substanță, încercați să o folosiți, pavaje, zone din curte unde vreți să distrugeți gazonul sau pe anumite plante în gazonul dumneavoastră pe care nu mai vreți să le vedeți acolo și după aceea mama natură își face treaba și este foarte eficientă și foarte prietenoasă cu mediul. Eu în special o folosesc la pavaje, pe lângă casă, pe lângă gard, pe unde vreau să fac chestia asta. Deci acesta este dezavantajul. Atacă toate plantele și nu poate fi folosit în grădina dumneavoastră de legume, pentru că vă va ataca și legumele și toate plantele pe care le aveți dumneavoastră acolo. În schimb, ea își face treaba foarte bine, așa cum v-am spus, pavaje, fundații și diferite locuri. Din punctul meu de vedere, încercați-l, folosiți-l, vedeți randamentul și eu vă spun că va funcționa de minune și astfel dumneavoastră veți sta liniștiți că în pământul dumneavoastră aveți ceva natural. Plantele, pomii nu vor asimila acest insecticid, acest erbicid, pentru că nu au de ce să-l asimileze. În schimb, acela toxic va face numai rău mediului înconjurător și grădinile noastre și când veți mânca un măr din pom, îl veți mânca și cu niște erbicid din acela toxic. Și ferească Dumnezeu ce se poate întâmpla. Sper că v-a fost de folos acest material, iar până la următorul, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!